Bună ziua lume și bine v-am găsit la al treilea episod de Minecraft de pe acest canal. De fapt nu, fiindcă mi-am făcut un canal nou și acum vreau să mă apuc să postez. Da, acestea fiind spuse, să intrăm în episod, fiindcă astăzi vreau să fac ceva cu totul și cu totul diferit de toate episoadele de survival. Astăzi, în episodul de astăzi, vom, bine, nu chiar cu totul și cu totul diferit, dar vom reuși să găsim iron în primul episod. Știu că nu pare așa de greu, dar nu, eu zic că merită să încercăm. Așa, pentru început o să luăm niște lemne din ăștia. Vă asigur că nu o să stau mult în biomul ăsta de munte, fiindcă nu-mi prea place. Adică serios că îi place biomul de munte. Bine, oamenii mai au preferințele lor, dar în fine. Crafting table, o să iau... nu, de fapt o să-mi fac direct un târnăcop de piatră. De piatră, de lemn. Apoi o să-mi fac unul de piatră. Apoi o să-mi fac... uneltele de piatră, fiindcă de obicei eu așa încep seriile de survival de Minecraft. Fiindcă e foarte ușor să-ți faci, de exemplu, dacă vrei să spargi ceva mai repede și nu ai iron, ai piatră și totuși nu e mai proastă ca lemnul piatra. Zic și eu că întotdeauna a fost bine să sapi după piatră înainte de a-ți face toate uneltele de lemn, fiindcă vedeți și voi că acum am 20 de bucăți de piatră de cobblestone și mă voi duce sus și voi folosi aproape tot cobblestone-ul. Un furnal. Facem așa: o sabie, un târnăcop, un topor și cred că mai am nevoie și de o lopată. Așa, să fim precauți. Acum am să iau toporul. Am să sparg pumpkin-ul, pentru că cine știe când avem nevoie de pumpkin, de plăcintă de dovleac. Pumpkin pie. Bun. După cum vedeți, pumpkin-ul se ia cu toporul, pentru cei care nu știau, și cred că aproape toți știau că se ia cu toporul foarte repede. Mai e un pumpkin aici? Pumpkin? Nu, mi s-a părut. Ok, hai să urcăm sus. Bine, asta am făcut un pleonasm, că nu pot să urc în jos. Să mă duc. Bine că n-am murit. Sunt prost și nedemânatic. Da, deci, uitați-vă, am uitat să dau pe dificultate. Am să mă omor porcul ăla, fiindcă avem nevoie să ne procurăm mâncare și că întotdeauna omul nu va rezista fără mâncare nici măcar o săptămână, zic eu. Păi după o săptămână cam chiar mor de foame, la propriu. Așa, mergem în vârful muntelui, vom lua, de fapt nu vom lua nimic, vom merge ca să găsim alt biom, că ăsta e cam nasol. Așa, tiki pacataca. No, am dirt. Dacă nu mă pricep la parcurs, sigur mă pricep să pun blocuri sub mine. Bun, uite-ne în vârf și uitați acolo, după cum am spus, alt biome de forest. Jungle biome. De când am mai găsit așa ceva de o grămadă de timp. Și eu zic că aici e cel mai bine să ne stabilim, fiindcă, de fapt, am să iau niște cocoa beans și am să mor ceva animale din junglă, pentru că în junglă de obicei sunt multe animale
Uh, da, nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut acest videoclip și să vă abonați canalului, adică noului meu canal. După cum vedeți, mai avem puțin și murim de foame. Adică aproape. Bine că avem lemnele ăștia. Punem mâncarea de vacă. Aici. Nu are rost peșteră. Sper că nu e din aia mică. Dacă e din aia mică e nasol. Bun. Am să mănânc repede o bucată de fapt nu mănânc acum. Fiindcă mai este nevoie. Mai pot să mai sprintez. Oaia asta nu omor. Poate mai dau și de alte oi. Și zic eu că ar trebui să le păstrez, fiindcă dacă găsesc, nu știu, dacă găsesc eu din alea, nu știu cum se numesc, farfece, dacă găsesc iron ca să fac farfece, poate mi-e mult mai ușor să strâng răna pentru pat. Da, cam atât. Avem mâncare, vom lua ăsta. Așa. Bun. Și să mergem în peștera aia. După cum ați observat, nu putem să facem lumină pentru că nu avem torțe. Așa că am să dau brightness-ul pe full, deci este la maxim, fiindcă nu vreau să nu se vadă bine în videoclip și direct iron. Da, este senzație plăcută când găsești iron. Nu se prea vede aici. Văd un iron? Da, văd mai mult iron. Dar mai întâi să mergem să prăjim niște lemn de copac, fiindcă nu se vede absolut nimic. Am să iau ceva lemn de aici. Bun. Voi face una, două bucăți. Voi mai lua și bucata asta. Bun. Voi pune furnalul în peșteră. Așa. Mamă, cât iron. Deci, cât bulan am avut. Da. Uitați cât iron. E aici o grămadă de iron. Sunt 8 bucăți de iron. Și cred că mai sunt și în jos. Bun. Avem bețe. Facem torțe. M-am speriat, am crezut că au dispărut torțele, dar n-a fost așa. Am să mă duc eu să acopăr apa aia. Să văd până când coboară, până unde coboară peștera asta. Nu, deci atât. Atât cobor, fiindcă poate dau de un cave mai mare și sunt mobi și mor. Și pierd din primul episod. Așa. Voi urca și voi acoperi această apă, fiindcă mă enervează. Din nou, nu mai pot să mai sprintez. Adică... Nu, ce the fuck? Așa... Ce nasol cum a dus apa așa. Bun. Găsim o cale să ne urcăm iară sus. Am mai văzut niște iron aici, da, aici era. Am crezut că a dispărut. Cum am crezut că au dispărut și torțele, dar de fapt era un inventar. Minecraft-ul este un joc pe care orice youtuber ar fi trebuit să-l joace măcar o dată în viața lui. Fiindcă acest joc este foarte popular din părerea mea. Am deja 16 bucăți
de ăsta de Iron. Da, se lasă seara și cred că eu aici voi încheia acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like sau să-l las aici. Da, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Înainte să închid o să mă acopăr în peștera asta, fiindcă nu vreau ca nimeni să nu vină să ne omoare. Așa, mai avem două bucăți de graniță, să le punem aici și pe aici n-au cum să vină. Bun, păi am să mănânc niște mâncare și am să închei episodul. Bun lume, cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. La revedere!